Înainte de a intra direct în subiectul acestui clip și mai exact un book review, primul de pe acest canal, vreau să menționez câteva lucruri. În primul rând, dacă mai auziți niște zgomote, ca să nu mă scuz eu în momentul acela, să știți că am două pisici care se aleargă pe aici, au clopoței, se joacă, deci de la ei provin toate zgomotele, iar în al doilea rând, dacă mai auziți niște pufăituri, să știți că sunt de la pulverizatorul meu de cameră pe care nu l-am oprit pentru că ce să zic, dă un miros plăcut și am zis că să-l las așa, că nu cred că vă deranjează, plus că dacă sunteți de mult timp pe aici, sunteți familiarizați. Zic să intrăm direct în pâine pentru că cred că o să fie un clip lunguț și vreau să vă zic că am ceva emoții. Efectiv, acum s-a dus și lumina, nu înțeleg de ce. Era o lumină foarte frumoasă, dar s-a întunecat. Am foarte multe emoții pentru că eu nu sunt cea mai bună povestitoare din univers. Nu pot să zic că le am foarte bine pentru că mă pierd în detalii, nu pentru că nu aș avea practic eu idei, dar detaliile mele extrem de multe sau extrem de date peste cap și spuse într-o ordine complet aleatorie, posibil să vă ducă în eroare. Am aici lista cu toate cărțile pe care le-am citit eu până acum, dar astăzi o să vorbim despre cărțile pe care le-am citit eu în prima jumătate a anului. Probabil e ultima oară când mai fac prostia asta, ca să zic așa, pentru că s-au strâns 17 cărți. Nu sunt nici multe, nici puține, dar sunt suficiente cât să ocupe foarte mult timp, dar eu sper să mă încadrez cu acest clip în, nu știu, 20-30 de minute. Sper, țineți-mi pumnii. Și vreau să vă vorbesc așa câteva minute, 2-3 minute despre fiecare carte în parte și să vă zic așa o impresie de final și câte steluțe i-am dat, ca să știți și voi dacă dacă vreți să o citiți, dacă v-a atras atenția și ca de obicei vă aștept în comentarii să povestim despre o carte, dacă vă va plăcut mai mult, dacă vă va plăcut mai puțin. Și de asemenea, încă o mențiune, vreau să spun că nu sunt vreun critic, nu știu să fac recenzii. Eu doar sunt o fată care citește pentru că așa îi place și așa se simte bine și îmi place să împărtășesc ideile astea și cu voi și cu voi de pe Instagram, cei care sunteți și acolo. Așadar, nu sunt vreo specialistă în acest domeniu. Asta am vrut să ating ca să știți și voi la ce să vă așteptați de la clipul ăsta. Deci nu sunt cea mai bună pe capitolul povestit și pe recenzii. Sunt multe alte canale pe care le puteți găsi dacă vă interesează acest subiect. Și o să o luăm într-o ordine cronologică. O să luăm cu prima carte. Eu mi-am notat aici exact cărțile și mi-am notat în dreptul lor și steluțele. O să-mi cer scuze pe acum dacă stâlcesc anumiți autori, dar cred că mai bine nu îi spunem, pentru că oricum vă arăt cartea. Prima carte pe care am citit-o anul acesta, am teancul aici, este despre sensul vieții. Este o carte mai religioasă, deci persoanele care nu au treabă cu sfera asta probabil o să dea skip la cartea asta, deci nu o să vorbesc foarte mult nici despre ea. Despre sensul vieții este o carte cu Mihai Morar și Părintele Necula. Practic, cred că prin 2020, în postul Paștelui, au făcut ei un podcast, iar podcastul acela l-au scris într-o carte. Eu am văzut podcastul, dar sincer mi s-a imprimat mult mai bine în minte și în suflet atunci când am citit cartea. Este așa ca o gură de aer proaspăt, pur și simplu. Eu i-am dat 5 steluțe din 5 pentru că m-a ajutat foarte mult. Ajută dacă sunteți într-o perioadă în care vă simțiți mai down, e prea clișe expus, dar în care nu aveți cea mai bună stare, în care vreți să vă ieșiți din starea voastră de spirit și să aveți un vibe sau, da, un vibe mai bun și efectiv sunteți așa deznădăjduiți, ca să o luăm în acea idee cu cartea, și ați vrea să aflați anumite lucruri. Părintele Necula este, din punctul meu de vedere, cel mai bun preot pe care îl știu de la noi din țară, pentru că este așa foarte deschis la toate lucrurile și înțelege exact în ce lume suntem, spre deosebire de alți preoți care au rămas cu mult înainte. El este o persoană foarte deschisă. Mihai Morar, de asemenea, un om extrem de deștept și de capabil. Vă recomand pentru că este efectiv un dialog între cei doi, deci nu ia foarte mult să citiți. Cartea asta se poate citi și într-o zi întreagă. Nu are foarte multe pagini, are în jur de 200 de pagini. Se citește foarte repede. 5 steluțe din 5, mi-a plăcut tare, tare mult. A doua carte pe care am citit-o este Biblioteca de la miezul nopții. Este prima carte pe care am citit-o la acest autor, de la Matt Hay, cred că așa se pronunță, nu știu să zic, pentru că nu le-am eu cu pronunțile, nu mă interesează în mod special autorii, decât dacă pot să zic că mi-a plăcut extrem de mult și am citit foarte multe cărți de la el, atunci să zicem că da, mă pasionează și autorul, de unde e, ce a făcut. Dar să revenim, Biblioteca de la miezul nopții, mă uit să văd, i-am dat 3,5 steluțe din 5. Despre ce este vorba, ca să vă povestesc? Ei bine, în această carte
Este prezentată viața unei tipe pe numele ei Nora, care este într-un punct al vieții ei în care totul merge prost. Este dat afară de la job, își pierde copilul care venea la meditații, clientul, ca să zic așa, îi moare motanul, deci efectiv este într-un impas al vieții ei, nu vede nicio ieșire, așadar hotărăște să-și pună capăt zilelor. Se sinucide și ajunge într-un loc numit Biblioteca de la miezul nopții, unde o întâlnește pe bibliotecara auziți clopoței pisicii, bibliotecara din copilăria ei, care îi spune că ar avea șansa să schimbe viața, să schimbe o decizie, implicit să schimbe viața. Și practic o vedem pe Nora cum, de-a lungul cărții, parcurge mai multe vieți, efectiv mai multe vieți, în funcție de decizia pe care, în funcție de deciziile pe care și le-a schimbat. De exemplu, dacă ar fi ales să nu se despartă de iubitul ei cu care era, sau dacă mama ei nu ar fi murit, sau dacă ar fi continuat să facă not de performanță. Toate lucrurile acestea, cu ce ar fi ajutat-o și unde ar fi ajuns. Este o carte foarte bună și cu toate că este un roman, oarecum, cu toate acestea, efectiv, mie mi se pare că duce foarte mult în zona de dezvoltare personală. Ce nu mi-a plăcut mie la ea este că uneori era ușor clișeică și multe pasaje cu descrieri inutile. Eu o să sunt foarte drastică la descrierea multă, dar mi-a plăcut mult ca idee în sine. Acum că stau bine să mă gândesc, parcă i-aș da totuși 4 streluțe din 5, atunci am zis că să fiu mai drastică, că erau cărțile de început, dar o carte foarte fain construită și pentru mine o carte de 3,5-4 este o carte foarte bună și pentru mine contează cartea să mă și ajute. Ce-i drept, asta m-a făcut să conștientizez anumite lucruri și am stat așa să mă gândesc oare dacă aș putea să schimb o decizie pe care am luat-o în viață, oare cum ar arăta viața mea acum. E foarte faină cartea asta și la sfârșit o să vedeți exact cum se termină. Deznodământul este foarte interesant și așa de reflectat. A treia carte de pe anul acesta o reprezintă aceasta, 10 negri mititei de Agatha Christie. Cei care mă urmăriți de mult știți deja că Agatha Christie este scriitoarea mea favorită. Mie îmi plac cărțile ei polițiste, ador să citesc tot ce ține, i-am văzut filmele, nu am citit foarte, foarte multe cărți de ea, scrise de ea, dar pe care le-am citit toate mi-au plăcut, mai mult sau mai puțin, deci nu există. Despre ce este vorba în această carte, nu insist, pentru că deja cred că am introdus-o în favoritele primăverii și cred că mulți dintre voi o cunoașteți deja. Ei bine, sunt invitate 8 persoane pe o insulă pustie din diverse motive. Cutărică îi scrie nu știu cine că hai să ne vedem sau trebuie să îți fac cinste cu o vacanță. În fine, ei primesc foarte multe bilete, fiecare dintre ei 2 doamne și 6 domni, de vârste total diferite și opuse, primesc invitațiile astea și merg pe o insulă. Totul, transport, tot plătit de cineva. Ei nu știu exact de cine, de fapt pe bilețele scrie, dar asta e doar o mușamalizare, ca să zic așa, adică bilețelele acelea erau scrise de altcineva, nu de cine credeau ei cu adevărat. Fiecare se duce din motive întemeiate, mai bine sau mai puțin, din motive bine întemeiate, iar acolo, pe insulă, întâlnesc un cuplu format din domnul Roger și doamna, nu mai știu cum o chema. Ideea e că era un cuplu care era și el angajat, cică, de acest domn care i-a invitat. Totul bine și frumos, practic erau 10 persoane pe o insulă complet pustie. Nu era nimeni, dar nimeni acolo. O carte cu foarte mult suspans. Și dintr-o dată pornește un gametofon, cred că așa se numește, și spune cu exactitate fiecare ce crimă a comis sau la ce crimă a luat parte. După ce ei ascultă, se uită fiecare unul la celălalt, pentru că îți dai seama că ești înconjurat de oarecum criminal, cel puțin așa i-a numit cineva. Iar de aici încep să moară personaje, unul câte unul, persoanele mor, iar fiecare dă vina pe fiecare. Și mai trebuie să menționez că erau 10 figurine, efectiv 10 negri mititei figurine și o poezie la început. Și în poezie, practic, metaforic, spunea cum moare fiecare. Iar după ce murea fiecare persoană, dispărea câte o statuetă din aceea. Finalul te lasă cu gura căscată. Este genul de carte pe care nu poți să o lași din mână. Mi-a plăcut extrem de mult și am bătut pe toată lumea la cap să citească cartea asta. Cei drept, eu începusem în liceu, dar pierdusem răbdarea cu ea și nu înțeleg cum de n-am ajuns la final. Dar acum aș reciti-o, deși știu ce s-a întâmplat și cum. Dar e foarte amuzant că toată lumea moare și tu nu știi cine a făcut-o, pentru că nu e
absolut nimeni. Iubitul meu era efectiv exasperat, zicea că autorul e vina, autorul i-a omorât. Dar vă recomand din suflet cartea asta, o carte extrem de bună, cu foarte mult suspans, dacă vă plac cărțile polițiste. O altă carte care i-am dat 5 steluțe din 5 este aceasta, The Secret, pe care am citit-o odată în liceu și pe asta am inclus-o în favoritele primăverii. Cartea The Secret este o carte de dezvoltare personală și se bazează pe legea atracției. Dacă nu știți, tot ce gândim, atragem. Cam asta e ideea principală și faptul că gândurile noastre devin lucruri. Modul în care gândim ne afectează și ne influențează viața. De aceea trebuie să avem o gândire pozitivă, dar, în mare parte, cartea se rezumă doar la un singur lucru, legea atracției. Ceea ce gândești, aia atragi. Nu vreau să insist foarte mult pe ea, este o carte scurtuță, se citește foarte rapid, cu foarte, foarte multă informație cum poți să atragi lucruri în diverse domenii în care te afli, în familie, în job, orice. O carte foarte, foarte bună și bine construită. Cred că este prima carte de dezvoltare personală care pot să zic că pe mine m-a ajutat și care chiar a făcut ceva, nu ca alte cărți. Credeți că am terminat cu cărțile Agatei Christie? Ei bine, nu. Această carte am primit-o de la draga mea Melanie Amburcă, căreia îi mulțumesc și văd că am aici niște sticăre pe care le căutam de mult, le-am găsit, tot de la ea sunt. Este vorba despre Vinovat fără vină de Agatha Christie. Așa cum v-am obișnuit, nu o să vă povestesc tot, dar se comite o crimă într-o familie. Mai exact, mama moare. Este ucisă și toată lumea investighează cine a făcut crimă. Vinovatul este oarecum prins și este dus la închisoare. Acolo moare, vinovatul fiind fiul ei. După descoperim că, de fapt, copiii ei nu erau tocmai copiii ei, nu vreau să dau foarte multe spoilere, dar ideea e că, de fapt, nu cine a fost închis pentru crimă era cu adevărat criminalul. Vă las pe voi să descoperiți cine e, o carte foarte bine construită și mă uit acum să văd, i-am dat 4 steluțe din 5, 4 steluțe din 5 deoarece m-a dus cu gândul la După înmormântare de Agatha Christie, oarecum seamănă foarte mult și acolo a fost tot așa crimă în familie și mi-a plăcut mai mult cum a fost structurată cartea 10 negri mititei. Asta mi s-a părut puțin clișeică, dar tot nu mi-am dat seama cine a făcut-o. O carte foarte subțire, se citește foarte rapid, vă recomand, Vinovat fără vină de Agatha Christie. Tot din sfera cărți de la Melania, o avem și pe aceasta, Sunt o babă comunistă de Dan Lungu. Nu o să vă povestesc ce se întâmplă în carte și aici avem un semn, pentru că o citește soțul meu la momentul acesta, dar este o carte delicioasă, i-am dat 5 steluțe din 5, am râs, m-am amuzat. Practic, este viața unei babe, ca să zic așa, dacă tot din titlu avem. Dan Lungu știu că este, nu mai știu, profesor de sociologie, oare la facultatea Cuza. Eu am făcut facultate acolo și de aia mă interesează, dar revenind la carte, este vorba despre o doamnă mai în vârstă care povestește despre viața ei în perioada comunistă și cât de bine i-a făcut. Și m-am regăsit foarte mult în expresiile de atunci, pentru că eu nu am trăit în perioada comunistă, n-am avut nicio treabă, dar părinții mei, bunicii mei, da, și știu foarte multe replici din cartea asta, le-am regăsit în limbajul lor. A fost o carte savuroasă, la care am râs, se citește foarte rapid, are puține pagini, nu știu, până 200 de pagini și vă recomand din suflet dacă și voi sunteți așa nostalgici. Nu zic acum că perioada comunistă a fost cea mai frumoasă perioadă, dar a avut părțile ei bune și aici sunt descrise. Și aici mai găsim o parte și cu războiul mentalităților dintre vârste, ea și fiica ei. Nu vă explic exact tot ce se petrece, dar avem foarte multe planuri, plan din trecut, plan din prezent, se întrunesc toate și la sfârșit e o capodoperă, sinceră să fiu, mi-a plăcut mult, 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 e printre preferatele mele. Următoarea carte, care i-am dat 3,5 steluțe din 5, este aceasta, Bărbații sunt niște porci, de Rodica Ojoc Brașoveanu. I-am dat 3,5 deoarece mie îmi plac cărțile Rodica, este una dintre autoarele mele preferate și mi-a plăcut mai mult Grasă și proastă, pe care am citit-o, cred că acum ceva timp. Nu am citit nici de la ea extrem de multe cărți, dar pe care le-a citit toate mi-au plăcut. Și asta mi-a plăcut, doar că despre ce e vorba, practic sunt mai multe povestiri în carte, nu au legătură cu ele, asta e cel mai fain punct, pentru că poți să te oprești oriunde cu cartea și nu trebuie să aibă legătură și avem mai multe capitole aici, Revelion 2000, două drepte paralele, un Revelion la Liz Taylor,
ședință de spiritism, os de vagabondă, mai multe și după capitolul bărbații sunt niște porci. Povestirile sunt toate cu umor negru, mai sunt câteva cu crime, cu înșelat, practic e o carte savuroasă la care se râde pe alocuri și, bineînțeles, foarte multe învățături la sfârșit. Capitolele nu sunt nici foarte lungi, nici foarte scurte. Vă recomand să citiți în caz că, nu știu, vreți să vă relaxați sau efectiv nu vreți să citiți nicio carte care să vă încarce cumva. Asta e o carte, cum am mai spus și la cea de dinainte, savuroasă. Efectiv vă simțiți bine când o citiți. I-am dat mai puțin, v-am spus de ce, pentru că mi-a plăcut Grasă și proastă ceva mai mult, dar în rest, stilul Rodica, e un joc brașoveanu, este de-a dreptul spectaculos. Îmi place mult cum îmbină frumosul cu urâtul, amuzantul cu tragicul. Deci e o capodoperă pentru mine femeia asta și îmi place tare mult de ea. Bărbații sunt niște porci, Rodica, un joc brașoveanu, 3,5 steluțe din 5. O carte de 5 steluțe de data aceasta, Gustul amar al ciocolatei, Jurnalul unei supraviețuitoare, Olimpia Zanfirescu. Despre ce este vorba aici? Ei bine, o să vă citesc puțin și de pe spate, ca să nu vă dau eu multe spoilere, că e posibil să fac asta. Volumul este numai în mare parte o autobiografie a Olimpiei Zanfirescu. Acesta cuprinde întreagăt perioada tinereții sale, care a fost, fără îndoială, cea mai fericită din viața ei. Cele peste 300 de pagini scrise la mașină în limba engleză și depuse la arhivele de la Imperial War Museum din Londra descriu cu lux de amănunte perioada petrecută în închisoare și domiciliul forțat în timpul regimului comunist din România. Am stat mult în cumpănă dacă merită sau nu să public aceste discrepanțe, dar citind pe îndelete aceste pagini am fost atât de entuziasmat de stilul captivant, demn de un roman polițist, cât și de conținut, încât am hotărât împreună cu Alexandra Zanfirescu, nepoata Olimpiei, să publicăm această carte. Practic, cartea asta este exact un jurnal și nepotul și nepoata Olimpiei au hotărât să publice cartea după ce ea a trecut la cele veșnice. Practic, așa cum zice, povestește despre viața ei atunci când a venit comunismul la noi în țară. Tatăl ei se numește Gustul amar al ciocolatei pentru că tatăl ei deținea fabrica de ciocolată. Și descrie prin câte chinuri a trecut, pe unde a stat, unde a fost închisă, bătaia pe care a luat-o, tot ce a îndurat doar pentru că tatăl ei a avut o firmă. A rămas fără nimic, a rămas practic fără bani pentru că fabrica de ciocolată a fost naționalizată, după cum știți că s-a întâmplat în perioada comunismului, tatăl ei s-a sinucis, mama ei și fratele ei, mama ei a fost dusă și a stat cu mai multe persoane în aceeași casă, iar ea a fost dusă în diverse locuri, a fost nevoită să stea o perioadă de timp într-un fel de exil, ca să zic așa. Pe scurt, este povestea ei și viața crudă pe care a adus-o, din punctul meu de vedere, până la sfârșit. Efectiv, până la sfârșit, cum a încercat să fugă din țară, cum nu a reușit. Sunt foarte, foarte multe capitole care descriu cu exactitate ceea ce a simțit și cu toate astea, mie mi-a plăcut că a rămas o persoană foarte caldă și optimistă. Vă recomand din suflet, este dură, dar o carte foarte bine scrisă. Mi-a plăcut mult, chiar dacă este un jurnal și se vede că este un jurnal pentru că capitolele încep fiecare diferit. Oricum, ea povestește exact prin câte a trecut și ce a îndurat, bătaie, foame, închisoare, lagăr, muncă. Cam asta a fost toată viața ei și de aia zice Jurnalul unei supraviețuitoare, pentru că chiar a fost una. Vă recomand de suflet, este foarte ușoară de citit. Deci, Olimpia Zanfirescu, 5 steluțe din 5, Gustul amar al ciocolatei. Suntem deja la numărul 9 și a noua carte este aceasta, Cronicile din Narnia, prima parte. I-am dat 4 steluțe din 5, deoarece a fost un pic cam prea copilărească pentru mine. Eu sunt fană Harry Potter, Cronicile din Narnia, nu am văzut filme, dar am auzit foarte multe despre carte și despre filme. Este o carte care, e mai mult pentru copii, ce pot să zic, are foarte multe ilustrații, încerc să găsesc eu una. Foarte multe ilustrații, mi-au căzut semnele de carte din ea. Este povestea unui băiețel care, datorită sau din cauza unchiului său, pornește într-o lume nouă pentru el, iar acolo descoperă un nou ținut numit, în final, Narnia. Este o îmbinare foarte copilărească, dar foarte multe lecții pentru adulți, de altfel, pentru că dă multe teme din astea de gândit și multe citate care, din punctul meu de vedere, sunt pentru copii, dar și pentru adulți. O carte foarte relaxantă, mi-a plăcut mult pentru că nu mi-am bătut cap, aveam nevoie să citesc ceva, dar să nu fie o lectură greoaie. O recomand mai mult copiilor, dar și adulților cu minte de copii. Probabil cartea
cartea mea preferată de până acum, în prima jumătate a anului, a fost aceasta, de Colin Hoover, Verity, prima carte citită de mine, de la această autoare. Este un thriller, este foarte deosebită de celelalte cărți pe care le-am mai citit de la ea și o să vedeți că mai am încă una. Vă povestesc despre ce este vorba. Lowen, cred că așa o cheamă pe tipa respectivă, este o scriitoare debutantă și primește opțiunea de a continua scrierile lui Verity, o scriitoare foarte bună. Doar că trebuie să se ducă în casa acesteia, pentru că ea a avut un accident și este imobilizată, nu poate să continue să scrie. Se duce în casa acesteia, unde ea, Verity, era imobilizată cu familia ei, practic, soț, copil și așa mai departe, și găsește niște manuscrise de ale ei din propria viață. Practic, tot ce a făcut Verity în viața ei sunt scrise acolo. Descoperă lucrurile, citește și descoperă lucruri îngrozitoare despre Verity. În timpul acesta se îndrăgostește de soțul lui Verity, care e foarte supărat cumva pe toată situația și cumva Lowen își dă seama că sunt și niște dedesubturi la toată treaba asta, dar nu știe dacă se-i spune adevărul despre Verity. Finalul este unul terifiant, pe mine m-a lăsat și cu un pic de dezgust la final, pentru că nu poți să ții cu niciun personaj aici. Nu poți să zici că îți place de nimeni, pentru că dacă îți pui asta, la sfârșit o să-ți dai seama că nu e așa și nu îți place efectiv de nicio persoană. Cum se termină cartea? Ce se întâmplă pe parcurs? E de-a dreptul terifiant, sunt foarte multe pasaje unde efectiv te sperii și ai vrea să te bagi sub pătură, un pic duse în filme psihologice chiar, dar mie mi-a plăcut, o carte savuroasă, aveți și puțină lectură erotică, în caz că vă interesează pe acolo niște descrieri mai amănunțite și vreau să spun că e cartea care pe mine m-a enervat la culme și m-a lăsat efectiv cu gura căscată la sfârșit. Un thriller foarte, foarte, foarte bine construit, probabil cea mai bună carte pe care am citit-o eu de la Colin Hoover, Verity, 5 steluțe din 5. Următoarea, care i-am dat cred că tot 5 steluțe din 5, este vorba despre Tatuator de la Auschwitz. Am văzut că ai partea, au făcut maraton luna aceasta cu cartea asta. Eu am citit-o deja, așa că n-am participat. Dar mi-a plăcut cartea asta. A fost o lectură este extrem de emoționantă. Dacă celelalte au fost relaxante sau ce am mai zis eu, asta a fost emoționantă. Auschwitz este un subiect care pe mine mă pasionează și mă dezgustă totodată. Aș citi, m-aș uita, dar practic nu. Dar despre ce este vorba aici? Ei bine, așa cum știți, în lagările de concentrare erau aduși evrei și Lae, cred că așa se numea, că eu uit numele în general, este pus să fie tatuator la Auschwitz pentru că era un băiat destul de descurcăreț. Acolo o întâlnește pe Gita, așa o chema, și bineînțeles că ei se îndrăgostesc. Dacă rezistă toată această poveste de dragoste pe parcursul șederii în lagărul de concentrare, asta rămâne să vedeți voi, mie mi-a plăcut mult, a fost emoționantă, mi-am dat seama cam cât de descurcăreț a fost acest Lae, pentru că dacă eram eu acolo, probabil eram moartă cu mult timp înainte, prin câte au trecut ceea ce s-a întâmplat și, nu știu, m-a făcut să conștientizez așa că noi trăim într-o lume chiar foarte bună comparativ cu ce au trăit oamenii ăștia, dar finalul este de asemenea unul pozitiv, ca să vă ajut eu puțin și vă recomand să o citiți dacă sunteți pasionați de subiect, în primul rând. Nu descrie lucruri chiar foarte amănunțite, dar nici nu sunt cele mai drăguțe pasaje la un moment dat. În schimb, mie mi-a plăcut tare mult povestea de dragoste dintre cei doi. Tatuatorul de la Auschwitz, 5 steluțe din 5. Probabil cartea cu cel mai mic punctaj, 3 steluțe din 5, Săruturi și Croissant. Este o carte... Este o lectură și o carte foarte relaxantă, adică nu e o carte care să te complice cu ceva, să-ți complice existența, să-ți dea niște pasaje din astea care să te dea peste cap. Sincer, i-am dat 3 steluțe mai mult pentru că mi-a plăcut foarte mult finalul, dar este o carte nici subțire, nici groasă, deci are vreo 350 de pagini pe acolo. Este vorba despre Mia, o balerină care se duce la Paris pentru o vară, pentru a face niște cursuri de balet, mă rog, acolo se întâlnește cu rivala ei din liceu, cumva. Este foarte clișeic cum începe cartea, adică ca în filmele alea americane, două fete trebuie să meargă acolo, sunt rivale, dar la un moment dat o să fie prietene. Mă rog, ea se îndrăgostește de lui, care o plimbă toată vara pe Vespa lui pe motocicletă și se îndrăgostește foarte tare de ea. Ce m-a deranjat pe mine este că autoarea dă extrem, extrem, extrem de multe detalii despre balet. Păi ce faci dacă nu toată lumea e pasionată de balet? Poate pe tine ca autoare te înțeleg.
ești pasionată, să zicem. E vorba despre o balerină, înțeleg să dai detalii, dar la un moment dat erau prea multe pasaje încât treceam efectiv printre rânduri, oricum dacă mă plictisește ceva trec printre rânduri. Dar așa, o carte plăcută. Nu m-a deranjat cu ceva, la sfârșit a fost chiar emoționantă puțin. Am vărsat și o lacrimă, ori eram eu vreo perioadă așa mai plecată cu capul, ori chiar a fost emoționant finalul. O poveste de dragoste ușor clișeică, cu foarte multe drame de adolescenți, cum de altfel e peste tot, dar mi-a plăcut mult povestea lor de dragoste la un moment dat, nu pe parcurs, și mi-a plăcut ambiția Miei. Ea descoperă practic că într-un tablou pictat de Degas crede că este o rudă de a ei și lui, parcă așa-l chema, o ajută efectiv să vadă dacă chiar era strămoșa ei acolo, da sau nu, dacă vrea să știe dacă chiar este o trăsătură de familie a Miei, acest lucru cu baletul. Iar este o balerină foarte ambițioasă, așa cum am mai spus, o poveste drăguțică, dar pe alocuri pe mine m-a plictisit, de-aia am dat 3 steluțe din 5. Săruturi și croissant. Cred că v-ați prins că îmi plac thrillerile, așadar avem un thriller de 5 steluțe din 5, Pacienta tăcută. Am cartea asta de vreo 2 ani în bibliotecă și efectiv abia acum am gândit și eu să o citesc. Un thriller foarte bine structurat, un thriller care m-a lăsat cu gura căscată la final, nu venea să cred, am înțeles că pentru multe persoane cartea asta a fost plictisitoare. Are unele pasaje care pot fi plictisitoare pentru că dă multe detalii din trecut, de asemenea e puțin îmbinată cu niște detalii de dezvoltare personală. Mi-a plăcut, am găsit multe citate bune în cartea asta. Și să vă povestesc despre ce este vorba, o să vă citesc puțin de pe spate. Viața Alisiei este aparent perfectă, pictoriță faimoasă, căsătorită cu un fotograf din lumea modei, ea trăiește într-o casă superbă, cu vedere spre parc, într-una din zonele cele mai dorite din Londra. Într-o seară, soțul ei, Gabriel, se întoarce acasă târziu de la o ședință foto, iar Alicia îl împușcă de 5 ori în față și apoi rămâne tăcută timp de 6 ani. Refuzul Alisiei de a vorbi despre crimă sau despre orice altceva va transforma acest lucru într-o tragedie de familie, un mister care captivează imaginația publicului și o va face pe Alicia celebră. Tablourile sale ajung la prețuri astronomice, iar ea, pacienta tăcută, este ascunsă de tabloide și de lumina reflectoarelor la clinica The Grove, o instituție medico-legală de maximum siguranță în nordul Londrei. Theo Faber este un psihoterapeut care a așteptat multă vreme oportunitatea de a lucra cu Alicia. Hotărârea lui de a o face să vorbească și să dezvolte motivul pentru care și-a împușcat soțul îl poartă pe un drum plin de riscuri, căutarea adevărului care amenință să-l distrugă. Pacienta tăcută este un thriller psihologic șocant despre un act de violență extrem al unei femei împotriva soțului și despre un terapeut obsedat de descoperirea motivului în spatele acestui act. Nu vă lăsați să mințiți de ce scrie pe carte, pentru că așa am crezut și eu, dar este impresionantă povestea Alisiei, eu efectiv nu am înțeles cum i-a putut să fac lucrul ăsta și o să vedeți dacă citiți cartea la ce mă refer. Eu nu știu, nu cred că am rămas, și la Verite am fost șocată, dar la cartea asta efectiv a fost ca la filmul acela Contratiempo pe care îl tot recomand eu, când crezi că cineva a făcut ceva și de fapt nu e așa, e total invers. Nu dau prea multe spoilere, citiți cartea 5 steluțe din 5, un thriller foarte bine scris și foarte bine pus la punct, cu foarte multă construcție pe personaje. Ne apropiem de final, deja suntem la 14-a carte, nevoile lui. O carte care i-am dat 4 steluțe din 5, recunosc că mai am din ea vreo două capitole, unul despre cum să treci peste o relație de infidelitate și încă ceva, lucruri care nu m-au captivat atât de mult, dar o să ajung să le citesc la un moment dat. Este o carte de dezvoltare personală, i-am dat 4 steluțe din 5, deoarece nu pot să zic că a fost nu s-a ridicat la nivelul cărții cele 5 limbaje ale iubirii, care a fost cartea mea preferată în ceea ce privește dezvoltarea cuplurilor. V-ați prins că pe mine mă interesează foarte mult și această sferă. Mi-ar plăcea foarte mult să lucrez în acest domeniu. Mă interesează dezvoltarea relațiilor de cuplu în general, chiar după foarte mulți ani, după ce există familie. Și aici, practic, avem foarte multe capitole. Am semne de carte să nu le scap, că spuse ale soțului.
Vorbește despre banca de iubire. Fiecare are un sistem ca un fel de bancă de iubire, când se fac depuneri, când se fac retrageri de către parteneri. Foarte important, când altcineva în locul partenerului face depuneri în banca ta, cum se schimbă balanța. Primul lucru fără de care el nu poate fi fericit, împlinirea sexuală. Al doilea lucru fără de care ea nu poate fi fericită, conversațiile intime. Vorbesc despre o companie relaxantă. Practic spune ce are nevoie bărbatul și ce are nevoie femeia ca să fie într-o relație foarte, foarte bună și strânsă. Vorbește de asemenea despre infidelitate, despre activitatea sexuală, puncte foarte importante într-o relație. Recomand cartea asta din suflet. Repet, nu e la fel de bună ca cele 5 limbaje ale iubirii, dar e o carte cu care din care rămâi cu ceva. Asta e important. Orice ai citi, important e să rămâi cu ceva și vă garantez că din cartea asta n-aveți cum să nu învățați ceva. O recomand în special pentru cupluri, dar și dacă încă nu sunteți într-o relație, e mai bine să fie mai devreme decât prea târziu. Nevoile lui, nevoile ei, 4 steluțe din 5. Mai avem doar 3 cărți, astea sunt cărțile citite în luna iunie. Avem o carte tot de Colin Hoover, vreau să mă uit să văd câte steluțe i-am dat. I-am dat 4,5 steluțe din 5. Ugly Love, i-am dat așa punctaj pentru că mi-a plăcut mai mult Verity. Ugly Love, despre ce este vorba? Ugly, urât, love, iubire. Este vorba despre un pilot care este interpretat aici ca un fel de bad boy, dacă mă lăsați pe mine să mă gândesc. Ce nu-mi place mie oarecum la Colin Hoover este că face imaginea asta a bărbatului perfect. Iar dacă ai 14 ani, probabil o să crezi că există, dar după o să te prinzi că nici femeie perfectă nu există. În schimb, Colin Hoover este o autoare foarte bună. Cartea asta a fost cea mai explicită la capitolul scene erotice. Mie îmi plac, eu citesc literatură erotică, eu n-am nimic împotrivă, dar știu persoane care numesc astfel de pagini pornoșaguri, așa că dacă nu vă place, that's skip. Este vorba despre o relație de genul Friends with Benefits dintre Miles îl cheamă. Da, Miles și Tate. Tate vine să stea cu fratele ei o perioadă pentru că își face niște cursuri de infirmieră sau lucrează ca o infirmieră, ceva pe aici, și face și niște cursuri, iar el este pilot. El nu a mai avut o relație de foarte mult timp, din niciun punct de vedere, și nici nu-și dorește una. Trecutul lui este un pic cam sumbru, nu vrea să vorbească despre asta și îi spune că poate să-și petreacă timp împreună atâta timp cât ea nu pune întrebări despre trecut. Ea este de acord, doar că pe parcurs se nasc anumite sentimente. Ea încearcă să afle mai mult, iar ei ajung într-un moment de cumpănă la un moment dat. Finalul este unul fericit. Și mi-au plăcut foarte mult scenele dintre ei doi, chiar fie ele și erotice și foarte umflate de asemenea, pentru că asta face Colin Hoover. V-am spus, face imaginea aia bărbatului perfect, tu ești acolo o fărâmă în mâinile lui. Nu există așa ceva, fetelor, deci dacă aveți 13-14 ani, nu vă așteptați la lucrurile astea, pentru că nici femei, așa cum scrie ea, nu sunt. Dar revenind, o carte foarte faină și m-a făcut să plâng un pic la sfârșit, recunosc. Mi-am dat seama de anumite traume pe care le avea personajul masculin, pe care le-am făcut nesimțit pe tot parcursul cărții, și misogin și toate alea. Așa sunt eu sunt un pic mai feministă și pot să zic că am aruncat cu pietre. Nu a fost cea mai bună carte a lui Colin Hoover, dar mie mi-a plăcut. Mi-a plăcut și a fost și emoționantă pe alocuri. Ce nu mi-a plăcut? Mi-au plăcut lungirile astea. Mi se părea că o lungești foarte, foarte mult cu drama dintre ei doi. Mi-ar fi plăcut să termine un pic mai repede, ar fi fost și cartea mai scurtă și ar fi fost și lungitul ăsta mai scurt, ca să zic așa, oricât de clișee că ar suna. Colin Hoover, Ugly Love, 4,5 steluțe din 5. Mai avem două cărți, una de 4 steluțe, Din cer au căzut 3 mere, nu înțeleg de ce caut toate semnele de carte astăzi, Din cer au căzut 3 mere, ale autoarei Narin Abgarian, cred că așa se zice. I-am dat 4 steluțe din 5 deoarece pe alocuri a fost foarte multă descriere, foarte multă descriere și mi-a plăcut, dar uneori mi se pare mult prea multă. Unde e mult prea multă descriere, eu zic până la urma urmei. O carte emoționantă despre viața într-un sat așa retras de lume. Vorbește despre diverse personaje. Nu mai știu exact cum Anatolia, cred că o chema pe da, Anatolia, personajul de care mie mi-a plăcut cel mai mult și care a fost foarte bine construit. Pe mine m-a dus cu gând așa la un sat foarte rustic, în care oamenii își trăiesc viața foarte liniștiți, departe de tehnologie, departe de tot și de toate. Mi-a plăcut cartea asta, a fost o încântare. Nu intru în detalii pentru că sunt multe povestiri despre multe personaje în parte.
Dar vă recomand să citiți pentru că este o lectură plăcută, o lectură pe care puteți să o aveți, nu știu, pe plajă, vara sau într-o zi, se citește și foarte rapid ca să știți, într-o zi în care vreți doar să stați în pat să leneviți sau într-un hamac, nu știu, dar aici decideți voi. Din cer au căzut 3 mere, 4 steluțe din 5. Ultima carte din acest clip și am terminat, cred că am vorbit aici, doamne, ceva de nedescris, este vorba despre prima mea carte citită de Haruki Murakami. La sud de graniță, la vest de soare, i-am dat 5 steluțe din 5. Mi-a plăcut mult stilul autorului, este o carte relativ scurtuță. Și o să vă citesc ce scrie pe spate. Este vorba despre Hajme, proprietarul, cred că așa se nu pronunță, nu lea. Proprietarul unui bar din Tokyo este tulburat de amintirea unei povești de dragoste din tinerețe. Ceea ce îl obsedează pe erou nu e neapărat imaginea iubitei din trecut, ci caracterul unic și repetabil al relației dintre doi oameni. Mă rog, practic acest Hajme este povestită viața lui încă de când e mic. Și o cunoaște acolo pe o tipă, ca să zic așa, o fetișcană de vârstă cu el, de care se îndrăgostește. Știți deja cam cât de pură și iremediabilă e dragostea aceea dintre copii. Ei bine, el se îndrăgostește de ea și ea de el, doar că drumurile se separă. La un moment dat el ajunge să fie căsătorit, are și familie, doar că este obsedat de gândul acesta, de ea din trecut, cu care avea foarte multe în comun, cu care asculta muzică. Este fericit în familia lui, este foarte recunoscător pentru copiii și pentru soția pe care îi are, dar cu toate astea nu-și poate lua gândul de la ea. Se reîntâlnesc după foarte mult timp, povestea dintre ei ia amploare, dar sfârșitul este unul care pe mine m-a lăsat așa cu un semn de întrebare, adică a urmărit tot parcursul cărții astea pentru reîntâlnirea lor, iar apoi ce? Vă las pe voi să vedeți. Eu i-am dat 5 steluțe din 5 și am vrut la un moment dat să-i scad 0,5 măcar, pentru că finalul nu m-a convins foarte mult, dar mi-a plăcut stilul autorului de a scrie. Haruki Murakami, La sud de graniță, la vest de soare, 5 steluțe din 5. Cu acestea fiind spuse, aceste 17 cărți din prima jumătate a anului, mi-am propus eu să citesc vreo 30-40 de cărți, deci să sperăm că îmi iese până la final. Cu acestea fiind spuse, sper că v-a plăcut clipul. Știu că nu sunt cea mai bună povestitoare, așa cum am mai repetat, dar vreau să vorbim în comentarii despre păreri, despre cărți, recomandări de cărți, dacă mai aveți. Și bineînțeles că de acum o să fac clipul ăsta mai des, adică nu o să mai las să se strângă cărți în jumătate de an, pentru că mi se pare horror. O să fac clipuri de genul ce am citit în luna iulie, ce mi-am propus pentru august, ce am citit în august, ce mi-am propus pentru septembrie, și cred că așa ar fi mai simplu și pot să vă dau și mai multe detalii, adică pot să vorbesc la o carte ceva mai mult. Aici trebuie să recunosc că m-am și grăbit ca să nu fac un clip kilometric. Gata că nici măcar nu mai știu să vorbesc. V-am pupat, nu uitați să-mi scrieți în comentarii recomandări de cărți și, bineînțeles, să vorbim despre ce ați mai citit voi. Pa!